Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi-ești alături. Dacă vrei și tu o astfel de citire, te invit cu drag, oricând, doar pe aplicația de tarot și astrologie, Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Hai să vedem așadar mesaje. De asemenea, vă invit cu drag și pe Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche. Hai să vedem ce mesaj are tarotul pentru tine, pentru casă, în curând în viitor, ce nu știi pe neașteptate și ce o să te mire. Bun, la baza pachetului avem un 5 de bâte. 5 de bâte, 9 de spade. Este o persoană aici puțin agitată în legătură cu un conflict, este o persoană puțin agitată în legătură cu o concurență. Nu știu, cineva aici e agitat, da? Crede că are concurență sau cineva aici e agitat, consideră că este cumva prins, poate într-un conflict, poate e cineva aici care, știu eu, e gelos sau geloasă, dar ideea este că aici cu cinciul ăsta de bâte, eu m-aș gândi că este și o perioadă în care tu e posibil să te confrunți cu anumite aspecte și aici e clar că ți se cere să iei lucrurile ușor și în joacă. Pentru tine avem 6 de monede, deci uite, ești într-un moment în care primești bani, dai bani la rândul tău, este vorba despre un moment aici în care ai de făcut cumpărături, poate este vorba despre un moment în care ți se cere să te împarți într-un mod egal între două situații, două persoane diferite, două relații. De asemenea, tot 6 ăsta de monede, bineînțeles că îți cere foarte multă echilibrare. Hai să vedem despre ce este vorba. 6 de monede. Ce trebuie tu să știi? Au ieșit multe mesaje. În primul rând avem împărăteasa, magicianul, o conexiune cu zodia Taur, balanță, zodia Gemeni, Fecioară. Poate, uite, dacă ești femeie, ești aici într-un moment în care ți se cere să ai grijă de mai multe persoane. Poate să fie și o perioadă în care îți stabilești foarte bine niște strategii, niște obiective, poate chiar din punct de vedere profesional. Apoi mai avem aici Marele Preot și Nebunul. Deci, poate, uite, să fie vorba și despre un moment în care vrei să îți programezi ceva, e ca și cum vrei să fii mai productiv. În alte cazuri, eu m-aș gândi aici că aveți și ajutor din partea unei femei. Este vorba despre o femeie matură, sigură pe ea, e o femeie asumată, stabilă. Uite, poate să fie vorba despre o persoană care reacționează într-un mod impulsiv. Dar, pe de altă parte, uite, eu pe tine te văd foarte încântat sau încântată în legătură cu niște bani, în legătură cu partea aceasta materială, la modul general vorbind. În casa ta avem Regina de Cupe, o conexiune cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Pentru casa ta este o femeie aici care are un rol important, este o femeie iubitoare, sensibilă, poate este o persoană apropiată foarte mult de natură sau o persoană care în general este mult mai sufletistă, mult mai sensibilă. În unele cazuri văd că aici vă concentrați foarte, foarte mult pe sufletul vostru în acest moment. Hai să vedem despre ce este vorba. Judecata, diavolul și îndrăgostiții. O legătură cu zodia Gemeni avem aici, zodia Capricorn. Dragilor, eu cred că are o legătură și cu o persoană care are probleme în dragoste. Sau dacă ești femeie, poate tu ești într-o perioadă în care ai de luat niște hotărâri importante în plan personal. De asemenea, ce mai văd aici? Poate să fie, uite, și faptul că ești într-o perioadă în care, uite, 6 ăsta de monede e foarte important. Unii trebuie să fiți atenți la o relație toxică, da, în care vă aflați, sau la o persoană toxică care își dorește cumva să se apropie mai mult de casa ta, de sufletul tău. Aici văd și energia unei femei care este foarte ușor de influențat. O femeie care este sufletistă, dar în același timp persoana asta, uite, ține foarte mult și la bani. Interesant. În curând
turnul, în curând o răsturnare de situație, în curând o reacție foarte dură a cuiva, poate are legătură cu o colaborare, poate are legătură cu o persoană importantă, poate are legătură cu cineva suspus. De asemenea, tot turnul ăsta poate să reprezinte și o persoană care pur și simplu izbucnește. Ia să vedem ce-i cu turnul în curând. Și avem cavalerul de monede. Deci în curând aici văd o reacție foarte dură a unei persoane care, știu eu, se mișcă lent, care e vorba de o persoană serioasă, sigură pe ea. Te poți baza pe omul ăsta, doar că e cineva care pur și simplu explodează. Doi de cupe, 5 de bâte, asul de cupe. Cinciul de monede în curând. Nu știu, cineva aici care are o problemă, fie de sănătate, fie o persoană care abandonează, fie este o persoană care pleacă de undeva anume, dar e și cineva care e foarte curios sau curioasă în legătură cu tine. Și avem așa, Marea Preoteasă în curând. Uite, niște secrete pe care cineva ți le spune. Sau poate să fie vorba despre o persoană care își dorește aici foarte mult să te cunoască mai bine sau să știe mai multe informații despre tine. 9 de cupe, tot în curând. O persoană cu foarte mari emoții. O persoană care de asemenea regretă o așteptare mare în care este pusă. În viitor avem aici pajul de cupe. În viitor aici văd eu o invitație pe care o primești, dar și o veste bună, o veste de pace. Unii poate aveți legătură aici cu o persoană mai tânără sau cu o persoană mai sufletistă, o persoană mai calmă. Hai să vedem despre ce este vorba. Lumea în viitor, deci o realizare, o bucurie foarte mare pentru tine. Poate o veste bună care fie ține de acte, fie este o veste bună care ține de o hotărâre de a ieși din anonimat, o hotărâre de a ieși dintr-o perioadă mai complicată. Regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Regina asta de monede, uite, poate să reprezinte și o persoană foarte darnică, o persoană iubitoare, dar pentru unii, dacă așteptați un răspuns legat de sfera financiară, atunci acesta vine și este pozitiv. Da? Vine și este pozitiv. Mai vreau un mesaj. 5 de bâte, asul de cupe. Este aici o veste bună în legătură cu un conflict. E ca și cum se stinge un conflict, se realizează ceva. Dar totuși văd aici și o persoană ușor îmbufnată, supărată din casă și din familie. Ce nu știi tu, Regina de spade, o conexiune aici cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Ce nu știi tu are legătură cu o persoană foarte rece, detașată. Este vorba despre o persoană care fie lucrează cu actele, fie este vorba despre o persoană care are în general probleme cu viața sa. Este vorba despre o persoană care vrea să știe de toate. E o femeie aici care a suferit mult la viața sa și atunci din acest motiv ea este dură. Dar totuși vreau să clarificăm. Ce nu știi tu? Ce-i cu regina asta de spade? Opt de bâte, cavalerul de spade. Ce nu știi tu? Aici poate să fie vorba, da, despre o persoană agitată, un scandal care are loc aici, o discuție în contradictoriu. E o femeie aici certăreață, impulsivă, dură,
Uite, și are legătură cu munca sau are legătură, 3 de monede și 3 de bâte, fie are legătură cu munca, fie are legătură cu o deblocare a unei situații. Mai vreau un mesaj. Șapte de bâte. E o persoană aici care se revoltă, da? Poate să fie și o persoană curajoasă, o persoană stăpână pe sine, o persoană care se luptă cu ceilalți sau se luptă cu cineva anume. 4 de monede. Aici ce nu știi tu are legătură cu o femeie foarte încăpățânată, foarte rigidă. E o femeie care nu înțelege multe lucruri. E o femeie care, știu eu, are o dezamăgire în dragoste sau este teamă să nu fie dezamăgită în dragoste. Pe neașteptate, Marele Preot, o conexiune cu Zodia Taur, pe neașteptate un sfat important pe care îl primești de la o persoană pe care tu o respecti foarte mult. De asemenea, poate să fie vorba și despre o relație aici pe care o poți avea cu un profesor, un mentor, este o persoană suspusă, este o persoană importantă pentru viața ta. Pentru unii poate să fie vorba și despre un fel de examen pe care îl aveți. Și avem așa, 2 de bâte, steaua, o legătură cu Zodia Vărsător. Pe neașteptate. Pe neașteptate, o veste bună pe care o primești în legătură cu o călătorie îndepărtată sau o veste bună care apare și care ține de un termen foarte lung, da? De asemenea, tot pentru tine poate să fie vorba, uite, și despre o colaborare care ți se propune. Și avem așa 6 de bâte, o bucurie, o victorie, o realizare foarte mare. 6 de bâte, uite, poate să reprezinte, bineînțeles, și un nou început pentru tine. Poate să reprezinte și o bucurie enorm de mare pe care o ai atunci când te aștepți mai puțin. Mai vreau un mesaj. Spânzuratul, o conexiune cu Zodia Pești, pe neașteptate. E o persoană care, nu știu, nu vrea să mai lucreze, e o persoană care își schimbă atitudinea la 180 de grade, este o persoană care se sacrifică, este o persoană care suferă. Mai vreau un mesaj. Și avem așa, roata destinului, regele de spade, o conexiune aici și cu un bărbat. Da? Este un bărbat fie din zodie de aer, fie este vorba despre un bărbat mai dur, un bărbat care lucrează cu mintea, dar și un bărbat care poate face niște strategii extrem de benefice. Și uite, e cu victorie. Ce o să te mire? 8 de bâte. Da? 8 de bâte, niște mesaje pe care le primești sau o rezolvare extrem de rapidă a unei situații cu care tu te confruntai de mult timp. Tot 8 de bâte aici poate să reprezinte și pasiune. Fie cineva simte o atracție mai mare de tine, față de tine, fie este vorba despre o persoană mai stabilă, mai pasională, în același timp foarte hotărâtă. Împăratul avem aici, da? Împăratul și justiția, o legătură cu Zodia Balanță, Zodia Berbec. Aici ce o să te mire o rezolvare foarte rapidă prin acest bărbat. Sau ce o să te mire pe tine poate avea legătură cu o rezolvare foarte rapidă care, uite, poate avea legătură cu un nou început. Uite, e vorba și de niște bani care vin din trecut. Ermitul, o legătură cu Zodia Fecioară. E ca și cum o singură persoană te ajută să rezolvi ceva extrem de important. Sau în alte cazuri poate să fie vorba despre o decizie care se ia și care ține de dragoste. Dar, repet, uite, are legătură și cu o regină de spade, deci e vorba și de o femeie mai dură din fire. Ce o să te mire? O rezolvare foarte rapidă. Da? Uite, avem aici o sumă de bani care apare. O bucurie pe care o ai legată de sfera financiară.
Da, cineva e gelos. Hai să vedem ce zice tarotul meu. Așa, ce o să te mire pe tine? Avem așa, o veste onorabilă, lacrimi și o ceartă. Da, ce o să te mire pe tine poate aici avea legătură și cu o discuție în contradictoriu, o ceartă care apare, o situație complicată. Avem cununie, conflict și companie plăcută. Ei, aici poate apare, știu eu, o ceartă în legătură cu o colaborare sau în legătură cu o relație, o prietenie. Ceva se petrece aici. Mai vreau un mesaj. Avem o pagubă, o pierdere, dar apare și o bucurie mare. Aici eu simt că în unele cazuri e vorba de o neînțelegere. Adică decizia asta care se ia trebuie puțin studiată. Avem așa, cunoștințe noi și noroc. Poate printr-o persoană nouă care a apărut în viața ta, ești foarte norocos sau norocoasă. Dar și o persoană vicleană, mai văd aici. Da. E ceva legat și de bani. Asta e interesant. Hai să vedem ce zice și oracolul meu. Câteva mesaje și avem așa. Spirit, libertate, chakra 7, sine superior, bărbat tânăr, luna martie, avem elementul pace, cifra 2, elementul pământ cu mesajul persoană plăcută. Se pare că surpriza are legătură aici cu faptul că dai la pace cu cineva. Pacea asta ține și de bani, dar ține și de partea profesională pentru unii, dar în alte cazuri vine la pachet și cu ceva fizic, palpabil. Da, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Noi vă mulțumim pentru prezență, vă îmbrățișăm cu drag, sperăm din suflet să vă fie de folos informațiile. Vă așteptăm cu drag și la ședințele individuale, aveți link în primul comentariu, doar pe site-ul meu oficial. Și de asemenea vă reamintim și de Destiny, aplicația pe care vă puteți întâlni sufletul pereche, la fel aveți link în primul comentariu. Vă iubesc, vă îmbrățișez, vă iubim, vă îmbrățișăm de fapt și vă dorim să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.